Hei, bine te-am găsit pe canalul meu. Azi vom afla mai multe lucruri despre propagandă, dar asta doar după intro. Propaganda apare într-o varietate de forme și folosește tehnici obișnuite pentru a influența publicul, precum se joacă cu emoțiile umane, teama, speranța, furia, frustrarea, compasiunea, pentru a îndrepta publicul către scopul dorit. În cel mai profund sens, propaganda este un joc al minții ce explorează temerile și prejudecățile oamenilor. Propagandistul folosește informații exacte și corecte, ori jumătăți de adevăr, opinii, minciuni sau mesaje false. Propaganda de succes spune povești simple, cunoscute publicului și credibile, sau folosesc metafore, imagini sau repetiții pentru ca poveștile să pară reale și adevărate. Propaganda eficientă transmite mesaje și teme într-un limbaj care se adresează direct și de multe ori exclusiv unui grup țintă specific. Propaganda poate servi ca o formă de război politic și social pentru a identifica și a defăima oponenții. Sper că ți-a plăcut acest episod. Dacă vrei să devii un cunoscător, urmează pașii următori. Abonează-te la acest canal, apasă butonul de like și arată-le prietenilor tăi videoclipurile mele. Noi ne revedem data viitoare!